Filmează. Filmează toată lumea. Hai, din bunic. Mascații de la Arețos ăștia. Dă-i, așa, Ia. lasă-i oamenilor. Dă-le oamenilor, da? Dezbracă. Poate ia foc de la țigara aia. Hai până să dezbracă el, filmăm pe tata socru și pe Ramona cu nățica. Uite, da, ia, filmează. Filmează-o leacă aici. Dă-și din burică ăsta. Asta e da dracului mascată ăsta. Ce-am găut din pustiană, dă din bunic. Ține drept, nu-i frică că se filmează bine. Basta, hai. Ce crezi că nu pot să dau? Hai de capul, pot să am burta ca bunicul, așa? Și tot dau din frică, așa? Ha! L-a filmat aici când te trimite pe YouTube. Oricum te-am filmat, te-am prins. Numai pe Google să nu mă trimiți. Nepoții că au învățat. Care-i? Dă-le pe el la scheda. Caută-te Google. Și atunci o dat măsa. Ia Google. Cine are o pereche de mânuși? Ca și eu. Ce te miroase cineva de fumat?